După tiroidectomie este indicat să luați suplimente de calciu și vitamina D3 pentru a suplini o eventuală hipocalcemie cauzată de lezarea, fie ea și temporară, a glandelor paratiroide. Glandele paratiroide sunt foarte sensibile la manipularea din timpul operației și dacă ele nu funcționează așa cum ne-am aștepta, este posibil să experimentați diferite simptome care sunt legate de scăderea calciului în sânge. Mai mult de atât, va fi necesar, în funcție de operația pe care ați făcut-o, să începeți să luați substituție hormonală. De obicei se administrează Eutirox, Acutirox sau o combinație de hormoni T3 și T4, cum este Novotiral, în perioada postoperatorie. În prima lună postoperator, această doză este standard, ulterior ea va fi reglată de către medicul dumneavoastră endocrinolog în funcție de felul în care corpul dumneavoastră răspunde la administrarea de terapie de substituție hormonală post-tiroidectomie. M-Hospital. Te facem bine!